Doamnelor și domnilor, cu o informație de ultimă oră, Grecia arde, iar infernul este departe de final. Sute de familii au rămas fără case, iar mii de turiști au fost evacuați în ultimele ore pe insula Evia, a doua cea mai mare din țară. Situația este critică. Meteorologii anunță rafale puternice de vânt, iar țara este ca un butoi de pulbere, spune șeful guvernului de la Atena. Mergem chiar acum la Cristi Popovici, trimisul nostru special chiar acolo, în Evia. Cristi, din ceea ce văd în spatele tău, focul a ajuns chiar și în zona asta a caselor. Bună ziua, Gina, bun regăsit, doamnelor și domnilor. Am părăsit Evia și am ajuns la 25 de kilometri de Atena. Suntem în Afidnes, o localitate lăsată pradă focului în acest moment. De pe câmp, din cauza vântului care s-a întețit în ultimele două ore, flăcările s-au răspândit cu o viteză uriașă și au ajuns la case. Arde totul în acest moment. Sunt două echipaje de pompieri care au fost aduse dintr-un alt loc al acestui oraș pentru a încerca să stingă flăcările, însă închipuiți-vă că acesta este un foc unde la noi, spre exemplu, este nevoie de 10-12 autospeciale pentru stingerea lui. Ce să facă două mașini de pompieri acum? Mare lucru, nu decât să limiteze răspândirea incendiului și la casa alăturată. Vine în ajutor încă o mașină, încă o specială cu apă. Să vedem ce se poate face. Este și un elicopter. Dacă vezi, Gina, în spatele meu, noi suntem acum în mijlocul focarului. În spatele meu, fum negru, arde un depozit. Acolo la fel. Pompierii aceștia vin de acolo, au lăsat depozitul să ardă pentru că nu au ce să facă, nu au ce să salveze, nu mai au ce să salveze acolo și toți au fost redirecționați în zona caselor. Sunt câteva sute de case în aliniament de aici încolo pe aproximativ 2 km. Dacă nu este stinsă aceasta, s-ar tăciun, s-ar bucăți din acoperiș pe casa următoare și tot așa o reacție în lanț de neoprit. Oamenii au fost evacuați încă de acum două zile și asta pentru că incendiile amenințau să cuprindă zona aceasta și din precauție toți locuitorii au fost duși la o distanță sigură. În acest moment oamenii nu știu ce se întâmplă cu locuințele lor. Sunt plecați la rude, sunt plecați în adăposturi speciale puse la dispoziție de guvernul elen, iar când se vor întoarce, mâine, poimâine, peste o săptămână, când li se va da voie, vor veni și nu vor ști ce vor găsi. Unii își vor găsi locuințele distruse, alții arse în totalitate. Cum este cazul acesta, se dă drumul la un furtun acesta de mare presiune în încercarea pompierilor de a stinge acoperișul de aici. Hai să ne retragem un pic, Cătălin. Este foarte cald, Gina, de aici și dificultatea noastră de a vorbi, de a respira. Tot aerul este îmbâxit, este cenușă peste tot, este fum peste tot și foc. Flăcări, cum n-am văzut niciodată, flăcări și în stânga și în dreapta. Sar bucăți fierbinți de pe acoperiș. Ni se cere din partea poliției să ne retragem și focul să nu ne este punem foarte în pericol, puternic în aceste momente, Cristi. Aveți foarte mare grijă acolo, în acea zonă. Ce anume, Gina? Focul este foarte puternic din ceea ce vedem pe aceste imagini și pare că se propagă și spre Gata, cealaltă casă. Într-o zonă mai sigură în acest moment. Voiam să te întreb, din circulă păcate, o altă ipoteză, Cristi, pe toate casele. Din partea unor surse, să spunem așa, citate de presa greacă, circulă niște informații că nu toate focarele acestea de incendii ar avea cauze naturale. Se discută despre asta? Ai reușit să vorbești poate cu autoritățile? Parte din ele, într-adevăr, sunt din cauze naturale și există bănuieli deocamdată, nu sunt certitudini, că o parte din focare ar fi provocate de mâini criminale. Tocmai de aceea procuratura din Atena a trimis specialiști care să stea pe lângă echipajele de pompieri și să studieze atent fiecare probă care i-ar putea duce către cei care pun intenționat focul. Însă
am trăit-o noi aici și din cauza temperaturilor ridicate este foarte ușor ca dintr-o parte a șoselei, dintr-o parte a drumului, să sară o bucată fierbinte de lemn, o bucată fierbinte, un pin de brad, să sară în partea cealaltă a drumului, purtat de vânt, și știi cât durează până se aprinde? 2-3 secunde. Cristi, cam care este bilanțul în aceste momente? Pumperii? Câte localități sunt pur și simplu rase aproape de foc? În ultimele 24 de ore, două localități de aici, din partea de vest a Atenei, au fost serios afectate de incendii. Vorbim de Drosopighi și Afidnes, unde ne aflăm noi acum. La Drosopighi au ars în jur de 50-60 de case, așa cum se întâmplă și la Afidnes, unde ne aflăm noi. Dacă nu este stăpânit focul pe care îl vedeți acum în imagini, flăcările se vor întinde către 10 de case care se află dincolo de aceasta pe care o vedeți acum în imagini. Mulțumesc, Cristi, pentru această transmisiune specială. Vedeți, autoritățile încearcă acolo să stingă acest incendiu care a ajuns și în zona unei case. Așadar, pentru a nu se propaga mai departe acest incendiu, oamenii au fost cu toții evacuați din acea zonă. Și, doamnelor și domnilor, în vreme ce insula grecească Evia, iată, vedem, este mistuită în flăcări, în Mykonos, distract.